toată lumea. Am un videoclip de ascunsele. Eu m-am ascuns aici și aici m-am ascuns. Bine, pune ochii. M-am ascuns greu și Benza nu m-a găsit-o. Pe el am găsit odată. Pune ochii. Două, pardon. Întreabă. Gata. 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 Da. Calul într-o peșteră. Scuze, Carla, dă-te! Striga, n-ai voie să faci mult. Da, păi, să uita că te găsesc. Bă, aproape. De unde sunt? Ești cam rece, rău. Te zice adevăr. Bravo, Benza. Ce dai, frate? Am dat așa. Dai, Mi-a luat un minut să te găsesc. Acum de ce ai acoperit? să acopăr, n-am acoperit nimic. E din greșeală. Vă rog, stai acolo, că nu m-am ascuns încă. Ce noroc ai, că eu n-am, bă. Gata. Tu joci așa cu ăla, că altfel te găsem, dar nu pot să zbor și trebuie să sap o grămadă. Zi, rece, cald. Dar nu-ți văd numele. În primul rând, dacă vreți să zic rece cald. Nu. Numele, să mă uit la tine să văd dacă e rece cald. Să văd dacă e sau rece sau cald. Ia vede. Dacă e rece sau cald. What? Nu văd nimic dacă stai așa, știi? Păi stai și pe shift, nu văd nimic. Că te bă căciula aia. Dă-te de pe shift. Da, de ce? Nu, dacă ești pe aproape. Deloc, rece, foarte rece, gheață. Rece. Nu-s pe acolo. Dar zi, frate, pe unde ești, rece? Rece, Stânga. nu sunt pe acolo. La casă. Stânga, că e casă, parcă. Da, stânga, mă. În stânga mă duc. Bă, încolo, către casă. Da. Acolo. Dacă-ți văd numele ceva. Asta, de fapt, ești pe șef, parcă. Parcă am mai să-ți văd numele. Da, ți-l văd. Rece. N-ai cum să colorești calul ăsta, bă, da. Nu? Bă, dacă nu tu ți l-ai... 14. Dar ți l-ai lăsat acolo calul. Da? Da, ți l-ai lăsat acolo, nu l-ai luat. Papa, fugi, bă, cu calul ăsta, fugi. Am eu vedeți unde m-am ascuns. Și deja stau ascuns aici de 2 minute. De pardon, de 1 minut. La peșteră l-ai lăsat, mă. Ești la unde? Aleu. Gata, nu mai. Trebuie să caut cal. Dacă nu țin pe ăsta. E bine. Și în serie, dacă îl găsim, îl iau pe ăla. Și pe ăla. Ia asta că s-a. Wow! S-a și rănit. Dacă vedea pe Benza, i-aș spune. Ești cald. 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 Fierbinte. I love. Asta e. Ești aici. Nu. Ce n-ai spus? Cald. Ai la doamne. Cald. Nu sunt casă. Sunt casă. Nu m-am băgat acolo.
ești fost cald. În față. Pe acum trebuie să mă găsești. Aici prin față? Nu, pe spate. Pe spate sunt. Pe spate sunt. Acolo e. Acolo e spatele. Aici e fața. Deja ne jucăm de 5 minute. Așa, așa. Mai du-te în față. Bă. Stai mă, că nu înțeleg unde sunt. L-ai bătut? Nu. Bine. Iuleu. Cred că sunt în fața ușii. Că mi-ai văzut numele. Te duci tot în jos. Nu m-am dus tot în jos. Ai lăune, ai lăune, doamne. Ce faci? Ce faci? Ia scoate-te și tu și mergi așa normal cum merg eu să vezi cum... Bine. Scuze. Nu mai da. Bravo, mă, că-ți dau cu sabia dacă... Vai, facem duel? Hai, mă, duel. Hai, duel. Bă, frate, eu am de la și tu ai sabie, nu? Să-mi fură sabie. Ce fura, mă, sabia? Sabia, eu nu mai am sabie. Mă, ce-am furat-o, mă? Nu ți-am găsit sabia. Nu mai luai să-mi... Și le-am lăsat acolo, bă. Am luat să... Câteva diamante să-mi fac sabie. Să vii aici, că ți le arunc pe toate. Doamne, nu poți să-l ajuți, bă. Zice, de ce îi furi? Și parcă nu ești... Nici beți. Ce e vina mea? Da, tot ce să-mi luat armură a fost. Să mă ți-am luat ceva. Armură, ai avut arcul la tine? Ai avut arcul la tine? Da, Nu totul am trebuie avut. Nu trebuie să țipi. Ulu. Săgețile, un stec. Dă-mi carnea înapoi. Acolo. Arcul 2. Bine. Nu mai le pune în ăla. Că stau la o grămadă să le caut. Nu le pune, mă, ce? Așteaptă. În 5 minute îți despart aceasta. Ce? 5 minute îți despart. Buții să-ți dau. Aici. Ia-le, ce să mă dau? Doamne, ce om. Ce-ți dau? Ți-am zis că-ți dau. Da, pentru că n-aveam armură. Ți-am zis să mă lași, dar tu dai. Dau sabia. Vezi că aveam 4 săbii la mine. Și dacă păstrez, știu. Mai dă? Mai am. Da, nu mai e. Uite-te, mă! Armura unde? Uită-te! Nu știu, uite aici, armură. Armura unde? Bă, frate, stai cu minte. Armura e, uite-ți acolo. Ce spre tu și papucii? Sunt groapă. Te bă să dau și mâncarea, uite, stai așa. Vino cu a.
Erau acolo alea. Mâncare. Aia. Bluza și cu papuce, dacă vrei să știi. Și ceva, dacă nu-ți convine, nu mai ne jucăm, da? Fiindcă acolo erau alea. Au sărit așa. E vina mea, da, e vina mea. Că începe să dea în mine. E vina mea. Și pe aceea de ce dau. Vedeți? Vezi, mă, cum faci? Vezi cum faci? Vezi cum faci? Vezi cum faci? Vezi? Vezi de ce dau?